Salutare! Da, sunt eu, Alin Alin, și ăsta este un info-video în care ascultăm muzică. Deci, în primul rând, să vă rețin așa, mai doare fix în pulă, în caz că să abonați cineva la mine, dacă îți lasă că ești praf, ești nob, că ai sai și de fapt era invers, mă doare în pulă pe mine, primul rând. Al doilea, o să înjur pe videoclipuri, dacă vreau, dacă sunt nervos, dacă nu, poate nu o să înjur, depinde. Cum vă place vouă, înjurător sau fără înjurător. Bun, primul lucru rămurit. Al doilea lucru, dacă vă uitați, bine, dacă nu, dacă o să am vreun aparat. Dacă vă place, dacă vreți să dați like, iar e bine, dacă nu. Dacă vreți să dați un share, iar e bine, dacă vreți, dacă nu. Deci pe mine mă doare fix un polo, v-am zis, de toate chestiile astea, să vă țin așa la control. Nu mă interesează de nimeni ce zice sau ce nu zice. Deci, 1, 2, cât eu fost și am uitat în pula mea. 3. Pentru că făceam pauză, să țin și pe voi să știți de ce fac pauză. Fumez. Da, uai, fumez, ai 15 ani. Mare lucru, adică să fumez la 15 ani. Nu văd un lucru. Fumează cum fumează oamenii mari. Dar și eu să fac cum ar fi om. Nu-s major, dar nici minor. E simplu. Înțelegeți? Ce s-au urmat final ăsta? Nu știu. Dacă se uită cineva la mine, mă doare în pulă, dacă nu. Oricum o să fac Minecraft după calculator. O să-mi fac promovări. O să-mi fac. O să vorbesc cu Trex. Dacă vreau să fac bine, sigurat o să-mi fac. Dar m-au zis că să las. Și până când am vorbit de fapt. Dar până când îmi fac eu, până când îmi compun calculator. Găsesc eu pe tare unul care aibă așa mult abonați. Să vină și la mine. O să fac multe episoade, nu știu că o să mă las într-un an, 2. Nopi care îi văd, lasă că ești praf direct. Bloc, nu mă interesează. Și atâta. Ăsta a fost info video-ul meu. Bye bye, ciao.